Probabil că era o sală în care erau numai 60 de locuri și noi eram excedentari. Nu, n-am știință despre o astfel de inițiativă. Știu că se întâmplă anumite întâlniri referitor la strategii, dar se pare că asociațiile care există nu fac parte din astfel de strategii. Probabil că sunt, eu știu, strategii care vor fi aplicate în altă lume, nu în lumea actuală din județul Alba. S-a mai întâmplat până acum să fie cazuri de genul în care să nu fiți invitați la astfel de întâlniri? Da, s-a mai întâmplat, de exemplu, dacă stau bine să mă gândesc la lansarea strategiei de sănătate a județului Alba, unde am fost invitat datorită presei, nu datorită organizatorilor, punând o întrebare: unde sunt asociațiile de pacienți, unde sunt cei care ar fi îndrituiți să fie acolo prezenți. Directorul DSP-ului mi-a spus că dacă sunt spitalele, după ce să mai vină și pacienții, că pacienții sunt în spitale. Probabil că și aici e același lucru. Eu știu, poate că asistenții comunitari reprezintă și asociațiile pensionarilor, pacienților, ca atare nu mai era nevoie de ei.